Salutare fete și băieți, cool, aici Ana și astăzi jucăm niște Sweet Flirt. Îmi pare rău că e cam atât și am creat deja caracterul, dar am încercat să filmez și cred că o să mă bâlbețără pentru că este fucking 12 noapte și 5 minute. Deci, yay! Să-i dă drumul! Începem cu punctele de ține sau PA. Le-ți permit să faci tot felul de mișcări, cum ar fi deplasările în diverse locuri. Ok, continuare. Poți vedea numărul de PA în partea de sus a ecranului tău. Le primești în fiecare zi în momentul conectării. Dacă nu mai ai PA, ar trebui să aștepți până ziua următoare sau să faci un tur la bancă. Continuare. Ai înțeles? Da. Super, vom testa asta chiar acum. Încearcă să mergi în camera din dreapta ta și să revin apoi aici. Te aștept. Ok, revin. O să mă bâlbâi astăzi. Genial, te descurci bine. Mergem mai departe, deci continuare. În plus de PA și ai și banii sau dolarii. Poți vedea câți bani ai în partea dreaptă de sus a ecranului, chiar deasupra numele de PA. Aici, 96 de PA, what the... De ce mă la PA? O să mă... Am 150. Ok. Cu banii poți cumpăra obiecte în haine, obiecte și haine, primești 15 fiecare zi în momentul conectării. Dacă ai nevoie de mai multe, poți firește merge la bancă. Așa. Referitor la dolari, ți-e clar? Da. E bine, vorbim de bani. Explicațiile mele nu sunt gratuite, așadar că ar putea te rog să-mi plătești 100 înainte de a continua. Ce? În niciun caz n-am să-ți plătesc 100. E super scump, refuză să plătești. Desigur, uite banii, plătește cei 100. Oricum nu-mi ia din bani. Priviți, vedeți, 150, deci rămas. Super, mersi, mă pot duce la shopping. Vizătorul e super simpatic. Haha, era o glumă, păstrează banii, vei avea nevoie de ei pe scurt, vom continua. Așa, continuă. Apropo de agățat. Poftim, agățat. Întâlni cu certitudine băieți interesanți prin preajma ai următoarele lucruri de știut. Așa. Da. Ei au obiceiurile lor. Vei găsi mai ușor unii băieți în anumite locuri. Sunt lucruri pe care ei le preferă în general, dar atenție, nu întotdeauna de asemenea unii sunt mai ușor de găsit decât alții, dar poate nu la fel de ușor de sedus. Mă urmezi? Scuze, mi se zice vocea. Așa. Da, deci vezi, am citit Barza. Deci vezi bara asta, din dreapta e un lovometru. Când discuți cu un băiat, acesta poate crește sau descrește. Ok. Cu cât crește mai mult, băiatul te place și viceversa. Cu cât descrește mai mult, cu atât mai puține șanse și ai să-l cucerești. E foarte important, ai înțeles? E în regulă, am înțeles. Super, îl vom pune imediat în aplicare. Întoarce-te în camera din dreapta și schimbă 2-3 cuvinte de politețe cu un prieten, în cazul în care va fi acolo. Te aștept aici. Și acum să nu dăm peste Dimitri. Dimitri! Salutare! Așadar, tocmai ai ajuns la Sweet Flirt. Eu sunt Dimitri. Rolul meu este... V-am zis, e 12 noaptea, vorbesc tâmpenii. Așa. Este să primesc elevii nou veniți sau... Sunt! Mă urăsc. Sunt încântat să te cunosc. Și eu mă bucur să te cunosc. Eu sunt aici doar să primesc explicații. Sper că vom avea ocazia să ne vedem. Acum, dacă vrei să mă ierți, ok. Înapoi deja? Continuare. Ok, ai înțeles repede. Vezi, i-ai făcut o impresie bună. În fine, așadar, la sfârșitul unui episod vei avea acces la o întâlnire cu băiatul cu care vei fi avut cele mai multe afinități. Întotdeauna există finalurile diferite care depind de alegerea ta. Continuare. Când ai ajuns să ai o întâlnire, află că nu-i totul câștigat, trebuie să-ți alegi hainele care vor fi pe placul băiatului, respectiv și câteodată să răspunzi corect la întrebările lui. Dacă vei reuși să treci de aceste etape, întâlnirea ta va fi un succes. M-ai înțeles? Da, am înțeles. Mă doare gura să facem până terminăm chestia asta și după aia închid și eu episodul. Bun, știu că băieții sunt simpatici, dar vei întâlni de asemenea o mulțime de alte personaje, mai multe sau mai puțin agreabile. Vezi tu, nu toată lumea e ca mine. Hehe.
Te sfătuiești totuși să o pândești pe nașa ta la fiecare episod. Domnul foarte mult sunt întotdeauna gata să-ți dea bani pe ea sau chiar haine unice și exclusive. Îmi iubesc așa. Ce altceva ar mai trebui să-ți spun? Ah, da, pe parcursul episodelor vei avea misiuni de îndeplinit, de exemplu, informații de recuperat. Nu ezitați să discuți cu cât mai multe persoane. Putem să-ți cerem să găsești obiecte pentru acestea. Ai 3 posibilități. Uneori trebuie pur și simplu să le cumperi din masă, să le recuperezi de la un personaj sau chiar să le găsești în decor. Trebuie să caști bine ochii, ai înțeles? Da! Ei, să nu crezi că va fi ușor, încercăm, ok? Dați-te la sala din dreapta, găsiți o mică sculptură făcută de mine în timpul cursului de artă și revin aici. Ok, mă duc acum. Te afli în sala delegaților, nu uita să iei elefanțelul înainte de a ieși. Acest elefant care arată cam ciudat. Încă nu l-ai găsit? Hai, fă un efort. Ba da, l-am găsit, era destul de evident. Hehe, am ajuns la concluzie că nu a fost prea greu, ți-l fac cadou dacă vreți. Vei putea decora camera cu el, dar nu am terminat, mai am încă să-ți spun ceva. Continuare. Revin un pic la shopping, am uitat să-ți spun că în plus de hainele pe care le poți cumpăra de la mall, vei vedea că există o asemenea bijuterie. Continuare. Inelele lor, în afară de faptul că sunt super drăguțe, au toate efecte asupra ta când le porți. De exemplu, poți purta un inel care îți va permite să găsești mai ușor un anumit băiat. Au multe efecte diferite, ele sunt explicate în descrierea fiecărui, îl vei vedea tu. Eu personal le colecționez, ai înțeles? Da, e în regulă. Bine, în ultimul lucru foarte important, după care termin cu explicațiile. Ascultă-mă cu atenție, ai posibilitatea de a rejuca unele episoade. Pentru aceasta există 2 opțiuni diferite. Continuare. Replay-ul poveste, rejoci un episod, iar în scenariu se va ține cont de alegerile tale. Ești obligată să rejoci toate episoadele care urmează celui pe care tu l-ai rejucat, pentru că, evident, schimbările din poveste vor fi fost luate în considerare. De exemplu, dacă ești la episodul 5 și te-ai decis să rejoci episodul 2 în varianta poveste, va trebui să rejoci episodul 3 și 4 înainte de a putea reveni la episodul 5. Așadar, dacă vrei să schimbi cursul poveștii tale, trebuie să folosești replay-ul poveste. Dacă nu dispui de asemenea un replay liber, poți rejuca oricare episod fără ca povestea ta să fie modificată. Este un replay care trebuie utilizat dacă vrei să deblochezi diferite finaluri sau să încerci să găsești obiectele speciale, etc., fără a-ți modifica povestea. Bun. Desigur, orice ar fi replay-ul utilizat, vei păstra mereu toate imaginile și obiectele deblocate până la acel moment. Cam asta cu replay-urile, știu că poate fi un pic complicat de înțeles, însă nu ezita să mă lași să repet dacă e necesar, singur ai înțeles totul, am înțeles bine. Bine, atunci am terminat, nu mai am ce să te învăț de la să încep episodul și să profiți de Sweet Free. Dacă ai vreo problemă sau întrebări, nu ezita să mergi pe forum la secțiunea ajutor pentru a accesa suportul. Ne vedem mai târziu. Have fun! Oh, scumpa mea, sunt eu, nașa ta! Da, acum tocmai ai terminat tutorialul Sweet Fruit, uite o mică atenție care te va ajuta să vezi la celelalte episoade. Mi-a dat 100 de puncte de acțiune. Nașa! O să mă chinui să stau cu ochii pe ea. Please! Mă scuzați, dar chestia asta are o problemă ce joc și... De ce a trebuit mie să-mi apară degetul în ecran? Domnișoara așteaptă, știu că poate fi un pic dificil să începi o nouă aventură, însă dacă ai probleme cu primul episod, nu ezita să consulți ghidul cu toate soluțiile pentru episodul în partea formulară, ghidul de episoade soluții. Închide discuția. Și cam atât. Aici sunt eu. Aceasta este personajul meu. Deocamdată, cam atât. Pa!